Salut, dragilor! Uite, avem aici filtrele puse la muiat. Hai să vedem, facem o filmărică aici. Filtrele care vor fi montate pe o pompă, pompa pregătită aici de amorsare. I-am montat un furtun pe refulare, îi montez acum un furtun și pe aspirație în partea cealaltă. Vorbim de o pompă Rovere, o Ford Columbo. Ia? Ok. Avem damigelele pregătite aici. Cilindru gradat, pipeta, cana gradată aici, pregătită. După care vom folosi un vinometru ca să facem o măsurare finală de alcool. Pentru o precizie mai mare avem și un vinometru gradat special pentru măsurarea vinurilor. Deci acesta este un vinometru cu o gradație de la 0 la 20, da? Este un vinometru special, se folosește pe un plan drept. Practic, pentru măsurarea vinului, ce trebuie să facem aici? Trebuie să umplem această pâniuță mică care se vede, se umple cu vin jumătate, lăsăm să curgă vinul pe partea aceasta, se vede o capilar foarte, foarte mic de lungimea. O parte din roze și o parte din vinul alb, o pâlnie specială cu filtrul la interior și sticle transparente, sticle model comun, universal pentru sticle de vin alb, pe care mai avem o parte din sticle aici. Am pregătit o cârpă, două cârpe, care să le ștergem după ce le umplem. Hai să-i dăm drumul. După cum am spus, am montat deja filtrul pe refulare, vom monta acum filtrul pe, furtunul, acum vom monta pe refulare și pe aspirație. Ok, doar ce am instalat și refularea și cu aspirația, ambele au fost instalate, mai facem o verificare foarte rapidă, ne asigurăm că totul este etanș. Am uitat să precizez, asigurați-vă că pompa este oprită, are un buton de oprire aici, se vede, și asigurați-vă că este deconectată de la tensiune. Mai facem verificare și pe refulare, pe aspirație, pardon. Ne asigurăm că toate sunt etanși, ea a fost spălată complet. Acum vom monta filtrele. Facem montajul celui de-al doilea filtru. Al doilea filtru se va monta cu partea netă de către pompă. Deci și se va repeta operațiunea asta inversă, da? Se va repeta operația aceasta până când toate filtrele vor fi montate exact în pozițiile acestea, da? Și vă asigura și jos la partea opusă, de se poate observa aici, de sunt niște căluți acolo, niște suporți, practic niște suporți care trebuie mare atenție la ei să fie, ca filtrul să se așeze pe ei, da? Altfel veți avea scurgeri sau este posibil să nu se etanșeze și va curge vinul sau, cel mai rău caz, nu veți avea o filtrare bună. Vom face montajul celui de-al treilea filtru. Am ajuns la filtrul 5. Partea poroasă către pompă. Deci am avut poroasă către pompă, netă de către pompă, poroasă, netă de către pompă, poroasă și acum va veni ultimul filtru care va fi cu partea netă. Întregul furtun trebuie umplut cu vin, astfel încât când pornim pompa să tragă direct din damigeană și să evităm cavitația pompei care se va putea defecta. Da? Totuși până jos de tot, se vede. O să mai ridicăm după ce pornim pompa și vom da drumul să amortizăm. Pornim pompa de aici, de la buton. Totul este gata, pregătit. Îi dăm drumul până când o să vină. Deja începe să vină. Va căpăta o consistență diferită. Avem pregătită deja
o sticlă. Mai pregătim încă o sticlă aici. Ia uitați-l cum arată. Vinometrul acesta universal este un vinometru universal care, v-am spus, el are gradația de la 0 la 25 0 la 25 și v-am spus, se umple eprubeta, se lasă să curgă, se vor vedea câteva picături pe partea opusă. Iată, deja a apărut prima picătură, a doua picătură. Hai să ne uităm atent, să vedem unde s-a oprit. Se pare că s-a oprit undeva la... Hai să ne uităm mai atent, se pare că s-a oprit undeva la 10 aici. Asta este rozeul, da, se vede foarte clar. Aici e vorba de puțină mai mare filtrare, pentru că trebuie să aveți grijă. Rozeul cum a ieșit. Asta este culoarea lui, ne ducem puțin și la lumină. Ia uite-l aici. Nu știu dacă se vede bine. Da, e o altă calitate. Vedeți? Despre asta vorbim. Acestea, deci, cum v-am spus, sunt filtre de 0,402 micron. Sunt special pentru filtre speciale pentru vin roze. Dar pentru dopuire vom folosi niște dopuri normale. Avem dopuri de genul acesta. Sunt dopuri care le găsiți și pe piață. Se găsesc peste tot. Eu le-am comandat. Vi se livrează și acasă. Avem aparatul de dopuire foarte simplu. După cum îl vedeți. Tot la fel am comandat de pe internet, este simplu. Cine vrea să-și facă ceva de calitate și să-și facă produsele lui acasă, eu chiar recomand acest produs și cred că arată și își face treaba, ca să spun așa. Este simplu, dopul se introduce aici, în menghina de sus. Jos avem un dispozitiv cu arc, un suport pe care se așează sticla. Eu fac acum o exemplificare la o sticlă care a fost deja dopuită, da? Și ceruită. Se așează sticla aici, după care se potrivește la gaura unde se va introduce, la gaura unde va intra dopul și menghina va strânge. După cum vedeți, menghina va strânge dopul, iar apoi în momentul în care noi apăsăm, el va fi introdus. Deci noi în momentul în care apăsăm, ea va introduce prin acest căluț de aici va introduce dopul în sticlă. Cam asta este procedeul, iar tot aici există rotița aceasta de ajustare pentru dop și aici setați cât de adânc să intre dopul în sticlă. Da? Astfel încât să nu rămână afară foarte mult din dop. Da? Avem un tricolor aici, este un șnur cu flag, cu tricolorul nostru, sticla depuită de roze, îi punem șnurul în jurul ei, îl legăm frumușel aici, care vom trece la personalizarea sticlei cu ștanță direct pe ea. Avem în ibric aici o linguriță specială. O linguriță specială care o folosim pentru ceruire. Ceara este destul de subțirică și curge, se împrăștie.
Iată cum a ieșit ștanța, se vede personalizată cu numele familiei. Să nu vă faceți probleme, după cum v-am spus, chiar dacă astea se vor depărta la final. La final, da?